Chiar de aș vorbi în limbi, în orice fel de grai, și n-aș avea al dragostei har, aș fi ca un chimval ce sună zgomotos. Sunt ciocanele care cad și sar. Chiar de-aș rosti mereu descoperiri cerești, chiar de-aș putea munții grei să despic, dar ce mi-ar folosi în viața cea de veci, când fără dragoste nu sunt nimic? Chiar dacă aș vrea să împart la cei flămânzi și goi tot ce am putut să strâng pe pământ, chiar dacă ar fi să mor pe rugul celor sfinți, dar fără dragoste nu sunt nimic. Cine răspunde blând, nu întoarce rău cu rău, chiar unui om vrăjmaș și barbar, și cine iartă tot, acoperind greșeli, e focul sfânt, e dragostea de jar. Vor înceta curând și prorocii și limbi, tot ce împarte se va sfârși, tot darul începător se va topi cândva, dragostea însă în veac nu va pieri. Amin. Amin.